În timp ce mai multe localități din Moldova sunt aproape pustii din cauza migrației, există un sat în nordul țării din care nu a plecat nimeni. Deși pare la fel ca multe alte așezări rurale de la noi, Unguri se deosebește de satele vecine prin oamenii care locuiesc acolo. Chiar dacă nu au gaz și apă, iar drumurile sunt rele, sătenii spun că își iubesc pământul și nu ar pleca niciodată peste hătoare. Eu mișc Moldova din loc, pe când la mulți nu le pasă. Eu mișc Moldova din loc, un simplu scop, să rămânem cu toții acasă. Satul Ungur se deosebește de celelalte localități din Moldova, iar asta se vede chiar la intrare. Levezile de mer par rupte din poveste, îngrijite și doldora de roadă, comparativ cu cele de pe traseul Chișinău-Taci, care sunt în paragină. Localnicii, care sunt în mare parte de etnie ucraineană, își iubesc pământul. Дом есть дом, родина есть родина. Я здесь родился, я здесь вырос. Здесь мои друзья, здесь мои родственники. Работать дома намного лучше, чем за границей. Детей на кого? У меня 3 детей. Sătenii din Unguri au ales să muncească acasă, în loc să plece peste hotare. Aproape fiecare familie are propria livadă. Din cei 1500 de locuitori, doar 4 au apucat calea străinătății. Cu livadă, cu pământ не ocupăm. Și nici mai mult nu vreau, nici 6 недели. Один раз же хотел. Не получается. Unii au transformat pământul într-o afacere, cum este și cazul lui Eugen Topciu. Bărbatul a investit sute de mii de euro în cele peste 200 de hectare pe care le are. Зачем на кого-то работать? Надо на свой народ, на свою страну работать. Это и не так много, как по Европе, но зато он не получает эту зарплату каждый месяц вовремя, около своей семьи. Nu totul este însă atât de frumos. Oamenii se plâng că nu prea unde să-și vândă producția agricolă. Урожай есть, но покупателей ноль. Редко кто заезжает, чтобы купить. У нас нету шансов других. Наш труд как-то не оценивается. Nici condițiile de viață la Unguri nu sunt chiar atât de bune. Газификация надо в пределах миллиона лей для того, чтобы завершить. Второе у нас это дороги. Воды у нас практически нет. Chiar și așa, tinerii din Unguri aleg să se întoarcă acasă după studii. Unii muncesc în localitate, iar alții fac naveta în Ucraina. Я, в принципе, учился на Украине, но, по крайней мере, мне нравится здесь жить. Пока не нуждаюсь с выездом за границу. У нас есть вот и учительница, и одна, и вторая, которые закончили, вернулись сюда и работают здесь. Soțul Nataliei este unul dintre cei 4 locuitori ai satului Unguri care este plecat peste hotare. S-a dus acum o lună la Moscova să facă bani, dar va reveni curând pentru că se apropie strânsul roadei. Садок работает до половины ночи и еще бывает, что 100 лей в день зарабатывает. И что там 100 лей на день? Что ты за 100 lei купишь? Deși satul nu face parte din categoria celor dezvoltate, oamenii se mulțumesc cu puținul pe care îl au. Au în localitate o școală, un punct medical, o biserică și un pod care îi apropie de Ucraina.